Da. Ce mă? Ce mă? Ce-i? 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 Ce mă, ce-i? Ce mă, ce-i? Ce mă, ce-i? Ce mă, ce-i? Ce? Ce? Ce mă? Ce mă? Excitator. Excitator. Ce? Ce mă? Ce mă? Iată. Așa, în cătuță cu ea, da. Gata. Mamă, ce-i cu șobolanul ăsta, mult aici. Și asta? Și asta? Și asta? Hop. Aia nu e a ta. Culcat! Bravo! Culcat! Bravo! Culcat! Culcat! Ne! Culcat! Hai să-i dăm și la Isa, azi nu avem prea mult. Că i-am dat și la... N-am mă, Isa, n-am mă, pomis-o, n-am. N-am mă, știu eu mai rău, puțin. Șezi? Bravo! Mai și la Isa mai o bucată? Bravo! Ne? Culcat! Bravo! Gata, nu mai este. Asta a fost a lui Isa, gata. Gata, hai să strângem căpuța. Hai să aruncăm șobolanul.